și Omega. Ești începutul fără de sfârșit. Înaintea ta și munții se apleacă. La glasul tău, Iisuse, pricep și înaintea ta și munții se apleacă. La glasul tău, Iisuse, pricep și ești calea, adevărul și viața. Fiul lui Dumnezeu crucificat, tu ești lumina lumii, ești salvarea. Prin jertfa ta, tu, Doamne, ai răscumpărat. Tu ești lumina lumii, ești salvarea. Prin jertfa ta, tu, Doamne, ai răscumpărat. Schimbăm cântarea și Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, să vă schimbe și dumneavoastră inima. Și să cântăm împreună cu toată biserica în cântarea clasică. Iată se vestește ca niciodată Evanghelia în lumea toată. Iar cine o crede, o împlinește, se botează în apă, spre cer pornește. Iar cine o crede, o împlinește, se botează în apă, spre cer pornește. Evanghelia schimbă inima, va schimba și viața ta. Evanghelia viața va schimba, veșnicia dai mea ta. Evanghelia schimbă inima, va schimba și viața ta. Evanghelia viața mea schimbă, veșnicia dai mea ta. Evanghelia ea ne arată care este calea adevărată. Ea te convinge
schimba și viața ta. Evanghelia viața mea schimba, veșnicia ta, veșnicia ta. Am avut în seara asta un moment de laudă la adresa Domnului ceva mai bogat. Cred că Domnul a primit buchetul acesta de cântări spre slavă, spre gloria Domnului. Acum, fraților, surorilor, am vrea să facem liniște, să supraveghem copiii. Vă rog, lăsați preocupările și au alte gânduri. Am vrea să ascultăm cuvântul Domnului. Normal trebuia să avem un oaspete, dar probabil că n-a venit. L-am rugat pe fratele Dan să se pregătească, în caz că vine oaspetele, îi vom da cinste așa cum facem întotdeauna, dacă nu, să pregătească el un mesaj. De aceea aș vrea doar un singur verset să-l citesc din Romani, capitolul 10, versetul 17, care spune în felul următor: astfel, credința vine în